Ilie Cioară, dincolo de lumesc întâlnim divinitatea. Știm noi oare ce e lumea, ins și colectivitate, care stăpânesc planeta prin a lor activitate? Răspunsul nu-i dificil, rezolvarea chiar ușoară, dacă știm să ne privim lumea cea interioară. Cere multă simplitate și firească omenie, cercetarea începută din perfectă armonie. Dacă ne întâlnim cu noi, toată minții în frământare, gânduri, dorinți, imagini cu temeri însoțitoare, prin descompirarea minții înțelegem lumea toată, fiindcă noi și omenirea una suntem la oaltă. Trăind la acest nivel, doar de minte știutoare, noi clădim și firea noastră și lumea înconjurătoare. Ce emitem prin trăire, atitudini personale, influențe similare vom întâmpina în cale. Influența e reciprocă între ins și întreaga lume, la nivel de gânduri, vorbe și de asemenea acțiune. În această conjunctură, ins și la fel societate, duc o viață ireală lipsită de însemnătate. Rezultatele se văd. Terra, loc de ispășire, pacea e doar o ficțiune, goală în sine de împlinire. Dincolo de această lume suferind de falsitate, întâlnim esența vieții, unica divinitate. De nimeni n-a fost creată, ci este dintotdeauna și va dăinui la fel ca existență într-una. Ea e cuprinsă în multe nume, de simboluri îmbrăcată, de mințile omenești ce o doresc asociată la meschine interese ce le vor realizate, fie la nivel de ins, fie la majoritate. Închipuirea umană, tot din firav interes, i-a creat temple, pagode, invocând-o în mod expres, să coboare și să așeze pe această temelie loc de cereri și oferte lumească negustorie. Poate fi eternitatea fixată într-o clădire și de anume slujitori ce-și arogă însușire, de aleși intermediari înzestrați de sacre haruri, oferite în mod ierarhic, drept imaginare daruri. Dumnezeu, fiind peste tot, este și în noi prezent, nicicând nu ne-a părăsit, deci tot timpul existent. El ne îndeamnă să-L aflăm și să fim ca la început, noi și El, o unitate, noi, smerit, perfect tăcut. Iată care e mesajul dat de Hristos omenirii, de a fi om și Tatăl, una, manifestarea iubirii. Unde sunt predicătorii din credința creștinească care lumii să vorbească despre împărăția cerească? El, Divinul Trăitor, ne-a arătat prin trăire cunoașterea cea de sine, cumpliniri drept izbăvire. Dacă lăuntric nu-ți roade cu mintea cea știuitoare, încercați golirea minții cu smerita integrare.